Salut! Cred că ați văzut și voi unele clipuri pe internet cu anumite persoane care folosesc o lanternă să ardă diferite obiecte. Și am gândit să fac și eu testul ăsta și să vedem dacă într-adevăr o lanternă poate să ardă sau să încălzească la o temperatură mai mare, astfel încât să afecteze obiectul respectiv și să fac un test efectiv pentru așa ceva. Și bineînțeles că eu în prealabil am testat anumite lanterne și m-am oprit la aceste trei modele. Este vorba de PM30 laser, PT03S de la Astrolux și Convoi C8+. Cât e de mică, atât e de ea. Și voi începe prin a încerca să ardem, de exemplu, punga asta. O să o aprind prima dată pe asta. Și după un minut și ceva observăm că a strâns un pic această pungă, însă nu a afectat atât de tare. Iarăși după câte 2 minute observăm că doar a strâns-o puțin, însă nu a afectat atât de tare. Și nu știu de ce, însă lanternele cu proiector, asta e cea mai puternică din cele cu zoom și cele cu zoom nu afectează. Deci puterea LED-ului LED-ul e puternic, însă nu prin lupă. Deci cele cu lupă nu au capacitatea asta. În schimb vom vedea la cele cu proiector ce putere au. Astrolux FT03S. Și observăm că chiar i-a făcut și o gaură mică. Astrolux FT03, da, a afectat. Convoi C8+. Convoi C8+ a topit-o cel mai tare. Haideți să încercăm și pe această izolație de parte. Deci Convoi C8+ efectiv a găurit această Astrolux FT03S de asemenea a găurit-o la propriu. Hai să vedem și pe Convoi C8+ de asemenea a rupt această folie. Astrolux FT03 de asemenea aproape a topit folia. Și ultimul test constă în luminarea pe o hârtie. Cred că dacă o țin mai mult, până la urmă aprinde această hârtie. Astrolux FT03S. De asemenea iese fum. Însă, cea mai puternică
și cu capacitatea cea mai bună de ardere rămâne Convoi C8 Plus. Și iată că și modelul ăsta cu laser scoate fum, însă atât. Totuși, Convoi C8 Plus este extraordinar. Uitați cât de repede poate să efectiv topește această izolație. Wow! Concluzia este că, într-adevăr, pot exista lanterne. Eu o să încerc să găsesc una, deci din ce am înțeles eu din testele pe care le-am făcut, trebuie să fie un LED cât mai puternic într-un reflector cât mai mic, cum e C8 ăsta, să găsesc un LED mai puternic decât SST-ul ăsta 40 și o să văd ce lanternă găsesc eu un LED mai puternic, că nu știu dacă pun ei LED mai puternic de atât, pentru că s-a încins foarte tare Convoi. Se încălzesc, adică LED-uri puternice produc căldură și nu știu dacă își pot face răcire într-o lanternă atât de mică, dacă pui un LED mai mult prea mare. Sper că v-a plăcut testul pe care l-am făcut și am verificat mitul ăsta că o lanternă poate sau nu să aprindă obiecte. Nu am reușit să aprind focul efectiv cu ea, dar de topit topește, clar. Ne vedem în clipurile următoare.